În acest videoclip vorbesc despre erbicid postemergent porumb, explicându-ți clar și practic cum să alegi și să aplici tratamente postemergente în cultura de porumb pentru a obține control eficient al buruienilor și profitabilitate maximă. Și rămâi până la final pentru a afla 2 greșeli comune care pot compromite întreaga campanie și cum le poți evita. Eu îți voi descrie pe rând principiile de funcționare, cum recunosc buruienile care trebuie tratate, când este momentul real pentru o aplicare postemergentă, ce factori de mediu influențează eficacitatea, cum calibrezi pulverizatorul, ce adjuvanți sunt utili sau periculoși, cum gestionezi rezistența la erbicide și ce măsuri de protecție și depozitare respect pentru siguranța mea și a mediului. Încep prin a clarifica ce înseamnă exact termenul de erbicid postemergent. Vorbim despre substanțe aplicate după răsărirea culturii și a buruienilor, deci momentul aplicării este critic, deoarece se urmărește contactul direct cu buruienile tinere sau cu plantele după ce au trecut stadiile sensibile pentru cultura de porumb. Este esențial să înțelegi că eficacitatea acestor produse depinde de biologia buruienilor, de starea culturii, de condițiile meteorologice și de tehnica de aplicare, iar dacă nu optimizezi fiecare element, poți arunca bani pe fereastră fără să reduci semnificativ presiunea de buruieni. Când vorbesc despre alegerea produsului, mă refer la combinația dintre spectrul de control, modul de acțiune, selectivitatea pentru porumb și toleranța la condițiile locale. Pentru porumb pot folosi erbicide cu mecanisme diferite: inhibitorii ALS, inhibitorii fotosistemului, inhibitorii ai sintetazei acetil-CoA sau oxinici sintetici, fiecare având indicații specifice pe eticheta comercială și fiecare fiind mai potrivit pentru anumite specii de buruieni. Eu, ca practicant, nu aleg doar după numele comercial sau după preț, ci verific lista completă de buruieni țintă, intervalele de aplicare față de stadiile porumbului, dozajul recomandat în funcție de densitatea buruienilor și condițiile de vegetație și restricțiile privind rotația culturilor. Nu există o soluție universală. În unele situații este nevoie de combinații de substanțe active în amestec sau de aplicări succesive, în altele de un produs mai larg spectru aplicat la stadii timpurii pentru a controla eflorescența de monocotiledonate și dicotiledonate anuale. Un aspect pe care îl subliniez mereu este diferența între controlul buruienilor anuale și perene. Pentru anuale, aplicarea la stadiile lor tinere dă cele mai bune rezultate. Pentru perene, poate fi necesar să aleg substanțe care sunt translocabile sau aplicări într-un moment când sursa de carbohidrați a plantei permite translocul erbicidului către rizomii. În practică, eu evaluez câmpul înainte de aplicare, identific specia dominantă de buruieni, estimez densitatea și stadiul de dezvoltare, verific starea culturii de porumb și potențialele daune cauzate de boli sau dăunători care ar putea influența toleranța plantei la tratament. O greșeală frecventă este aplicarea după urechej în perioade de secetă extremă sau imediat după ploi abundente. În caz de secetă, buruienile pot fi sub stres și absorbția erbicidului poate fi redusă, iar după ploi intense aplicarea imediată poate duce la spălarea produsului sau la reducerea aderenței și a eficacității. Eu aștept, pe cât posibil, perioade favorabile, temperaturi moderate, umiditate normală a frunzelor, vânt slab și o fereastră de câteva ore după aplicare fără precipitații. Un alt element critic este calibrarea echipamentului. Nu pot sublinia suficient că pulverizatorul prost reglat transformă orice bun produs într-o investiție irosită. Eu calibrez duzele pentru a obține rata de aplicare recomandată, verific dimensiunea dropăletului în funcție de tipul de erbicid și de adjuvant, mențin presiunea corectă și asigur uniformitate pe întreaga suprafață a câmpului. Defectele comune pe care le verific sunt uzurat duzelor, pierderile din tubulatură, defectele regulatorului de presiune și alegerea corectă a vitezei de deplasare a tractorului. Îți povestesc din experiență. Am învățat pe teren că o doză corectă aplicată uniform este mult mai eficientă decât supradozări locale care nu rezolvă problema rezistenței și cresc costurile. Voi discuta și despre adjuvanți pentru că mulți îi consideră doar un plus, dar ele pot face diferența. Un adjuvant potrivit crește tensiunea superficială, îmbunătățește acoperirea frunzelor, ajută la penetrarea cuticulei sau previne evaporarea. Eu aleg adjuvanți în funcție de produsul aplicat. Pentru anumite sulfonilure sau inhibitorii ALS prefer un surfactant non-ionic, în timp ce pentru anumite graminicide contact prefer adjuvanți care scad volumul dropăletului. Trebuie însă atenție la compatibilitățile chimice. Nu toate mixurile sunt sigure pentru porumb și unele pot cauza fitotoxicitate. De aceea, eu respect întotdeauna recomandările de pe etichetă privind adjuvanții sau fac un test pe o parcelă mică înainte de a extinde tratamentul la câmp mare. Alte aspecte de care țin cont sunt intervențiile complementare, combinate cu o lucrare mecanică sau cu rotația culturilor,
aplicarea postemergentă devine mai eficientă pe termen lung. Eu cred în managementul integrat al buruienilor, alternarea modurilor de acțiune ale erbicidelor, rotația culturilor și folosirea tehnicilor mecanice când e posibil reduc riscul apariției rezistenței. Vorbind despre rezistență, trebuie să explic clar lucrul esențial. Rezistența apare când folosim repetat aceleași moduri de acțiune și supraviețuiesc genotipuri tolerant în populația de buruieni. Eu monitorizez câmpurile pentru semne de ejecție redusă a eficienței și fac teste când observ supraviețuire persistentă după aplicări corecte. Preventiv, variez modurile de acțiune, nu depind doar de o clasă de substanțe și combin măsuri culturale care reduc întregul potențial de selecție. Un alt subiect important este siguranța operatorului și a mediului. Eu explic întotdeauna regulile esențiale. Echipamentul de protecție personală trebuie folosit conform etichetei. Pulverizatoarele trebuie protejate împotriva scurgerilor. Echipamentul de aplicare trebuie curățat corect, iar reziduurile de ambalaje și soluții neutilizate trebuie eliminate conform legislației. Evit aplicarea în zone cu risc de deriva peste culturii sensibile sau ape de suprafață. Respect benzile de protecție și nu aplic când vântul este puternic. Ca regulă practică, eu inspectez starea pieței locale și reglementările înainte de a folosi un produs nou pentru a mă asigura că este aprobat și că pot respecta toate restricțiile privind rotația culturilor sau limitele de reziduri. Când vine vorba de selectivitate pentru porumb, e esențial să înțelegi ce face un erbicid selectiv față de unele varietăți de porumb și nu față de altele. Toleranța la un erbicid poate varia în funcție de hibrid, vârsta plantei, condițiile de stres și chiar densitatea culturii. Eu aleg hibrizi și programe de protecție care sunt dovedite compatibile între ele și, la semne de fitotoxicitate, reduc doza sau amânez tratamentul până la îmbunătățirea condițiilor. Probleme frecvente pe care le descriu fermierilor includ insuficientă acoperire a buruienilor cu pulverizare, aplicarea la buruieni prea dezvoltate, utilizarea acelorași produse ani la rând și neglijarea calibrației echipamentului. Soluțiile pe care le recomand sunt practice. Aplica la stadiile recomandate, folosește dozele adecvate pentru acoperire, verifică uniformitatea, combină moduri de acțiune diferite și nu uita de tratamente la sol când situația o cere. Eu ofer și exemple concrete. Dacă am un câmp cu mult ambrosie artemisiifolia, planta comună sau amaranthus palmeri, aleg produse care au activitate translocabilă și aplic când buruienile sunt încă mici, pentru că la stadii avansate eficiența scade dramatic. În cazul problemelor cu iarbă dificilă, aleg graminicide specifice care atacă frunza și trebuie aplicate corect pentru a fi absorbite. Un punct pe care îl detaliez în practică este gestionarea fenologiei buruienilor. Nu toate speciile se dezvoltă în același ritm, iar în anumite ani apar valuri succesive. Eu planific supraveghere și, dacă e nevoie, aplicări repetate, dar alternând substanțele active pentru a reduce riscul de selecție. Vorbesc și despre aspecte economice. Un tratament corect ales și executat la momentul optim oferă randament economic superior față de aplicări multiple realizate neglijent. Eu calculez întotdeauna costul tratamentului raportat la pierderea potențială de producție și aleg opțiunea care asigură cel mai bun raport cost-beneficiu pe termen scurt și lung. În discuțiile mele cu fermierii insist pe monitorizare. Monitorizezi după aplicare pentru a evalua eficacitatea și pentru a decide eventuale corecții. Dacă unele specii supraviețuiesc, cercetez dacă problema este de rezistență sau nepotrivire tehnică, doză, viteză, duze. Pentru un diagnostic corect, eu efectuez teste comparative pe parcele și cooperez cu laboratoare când e cazul. De asemenea, explic procedura corectă de amestecare și încărcare în rezervor. Adaug apa prima, apoi produse solubile, suspensie și în final surfactanții, respectând timpul de agitație recomandat. Eu evit amestecuri la întâmplare. Unele combinații pot precipita sau pot pierde eficacitate. Mă asigur că sistemele de spălare internă a pulverizatorului sunt utilizate corect pentru a evita contaminarea cu alte substanțe. Un alt capitol important pe care îl dezvolt este cel al condițiilor meteorologice ideale. Pentru o eficiență maximă, eu prefer perioade cu temperaturi moderate, fără stres hidric sever, umiditate relativă ridicată dimineața pentru a favoriza translocul și fără precipitații în primele 6-12 ore după aplicare, în funcție de produs. De asemenea, evit aplicarea atunci când vântul poate cauza deriva peste culturii sensibile. În astfel de cazuri, reduc viteza de deplasare și aleg doze care produc picături mai mari pentru a reduce deriva. Mă ocup și de probleme de fitotoxicitate. Uneori apare din cauza adjuvanților nepotriviți.
a aplicării la temperaturi extreme sau unei sensibilități a hibridului. Eu păstrez jurnale de aplicare în care notez produsul, doza, condițiile meteorologice, adjuvanții folosiți și stadiul culturii pentru a putea corela apariția oricăror efecte adverse cu tratamentele efectuate și pentru a învăța pentru campaniile viitoare. În final, eu vorbesc despre aspecte practice legate de depozitare și eliminare. Păstrez produsele în spații uscate, etichetate, ferite de copii și animale, la distanță de sursele de căldură și în ambalajele originale. Nu arunc niciodată ambalajele sau reziduurile în natură, ci le predau la centrele autorizate sau le elimin conform normelor. Pe partea de reglementări, eu mă asigur că folosesc produse avizate pentru cultura de porumb în țara mea și respect perioadele de așteptare când există restricții pentru rotația culturilor următoare sau pentru limite de reziduri. În concluzie, ceea ce vreau să reții din tot ce am spus este că erbicidul postemergent porumb poate fi un instrument extrem de eficient, dar numai dacă îl folosești cu o strategie clară. Cunoaște-ți buruienile, respectă eticheta, calibrează echipamentul, adaptează-te la condițiile meteorologice, folosește adjuvanți cu prudență și alternează modurile de acțiune pentru a preveni rezistența. Eu te sfătuiesc să planifici tratamentele, să monitorizezi rezultatele și să înveți din fiecare campanie pentru a perfecționa programul în anii următori. Dacă aplici aceste principii, vei vedea o reducere a costurilor pe termen lung, o creștere a randamentului și un impact mai mic asupra mediului, iar asta în final se traduce într-un management responsabil și profitabil al culturii tale de porumb. Pe lângă toate aceste recomandări generale, mai sunt câteva detalii practice care pot face diferența în condiții reale de fermă. De exemplu, calitatea apei din rezervor influențează stabilitatea amestecului și eficacitatea uneia dintre substanțele aplicate, iar apa dură poate neutraliza unele tensoactive, deci uneori e nevoie de aditivi pentru corectare. Verific mereu pH-ul apei și, dacă este nevoie, fac tratamente pentru îmbunătăți compatibilitatea. De asemenea, consider caracteristicile frunzelor buruienilor. Unele specii foarte pubescent sau cu cuticulă groasă cer adjuvanți care îmbunătățesc penetrarea, iar altele răspund mai bine la volume mai mari de soluție pentru acoperire optimă. În ceea ce privește alegerea duzelor, prefer să aleg spectrul dropăletului în funcție de riscul de deriva și de necesarul de acoperire. În loturile marginale folosesc picături mai mari, iar pe parcelele unde risc de deriva este mic pot folosi duze care produc picături mai fine pentru o acoperire mai bună. Timpul de reîntoarcere în câmp după aplicare și perioadele de reîntoarcere pentru lucrători sunt de asemenea critice și trebuie respectate pentru siguranța echipei. Nu în ultimul rând, folosirea unor instrumente moderne, fie aplicații mobile pentru monitorizarea buruienilor, fie analize de centru de servicii, pot optimiza deciziile de tratament și pot economisi resurse. Adoptarea unei strategii bazate pe dovezi te ajută să prioritizezi intervențiile acolo unde randamentul așteptat justifică costul și să eviți aplicările inutile. Cu o abordare practică, consecventă și adaptată condițiilor locale, tratamentele postemergente vor rămâne un pilon important în protecția culturii tale de porumb.